Era acolo un vas plin cu oțet. Atunci ei au pus în isop un burete îmbibat cu oțet și l-au apropiat de gură. După ce a luat oțetul, Iisus a spus: s-a împlinit. Dumnezeu, din veșnicie, a dorit să îl creeze pe om după chipul Fiului Său veșnic. Dar după cum bine știm, din cauza păcatului nostru, acest chip a fost murdărit. Același Dumnezeu veșnic a dorit să ne răscumpere și a făcut-o prin același Fiu al Său. Am meditat de-a lungul anului liturgic și în mod mult mai profund în timpul postului mare asupra acestei trimiteri a Fiului. De unde și de ce acest gest plin de umilință a lui Dumnezeu? De ce această umilință până la noi? Pentru ca chipul acesta murdărit, distrus prin păcat, să redevină la fel ca originalul. S-a împlinit. Misiunea sa de răscumpărare a noastră s-a împlinit. Pentru noi a fost plătit un preț mare. Dar dacă această misiune de răscumpărare a noastră s-a împlinit, depinde de acum și de noi ca să izvorească în sufletul nostru și al celorlalți tot ceea ce este mai bun din această operă de răscumpărare, această misiune împlinită. El și-a dus la îndeplinire această misiune. Depinde de acum de noi ca viața noastră să se plieze cât mai mult cu această viață a sa. Și astfel, mulțumirea pe care noi o aducem pentru acest gest minunat al lui Dumnezeu să fie viața noastră reînnoită cu tot ceea ce este mai mult și mai bun.